Vă salut, dragi privitori! Mulțumesc că ați ales canalul Vedete Live România. Bianca Drăgușanu și Tristan Tate s-au cunoscut, după cum chiar blondina spunea, prin intermediul unor prieteni comuni, iar milionarul, neștiind cine era vedeta, și-a permis să o abordeze. Mai apoi, se pare că Tristan Tate și-a dat seama că vorbea, de fapt, cu o persoană publică. Fără să se ascundă, Bianca i-a povestit totul despre viața ei personală, despre fiica ei, Sofia, și despre meseria pe care o are. S-a întâmplat că ne-am cunoscut prin niște prieteni comuni și el a îndrăznit să mă abordeze, tocmai datorită faptului că nu știa cine sunt. S-a întâmplat că a avut curajul să mă abordeze. El a văzut apoi Instagram-ul meu, a văzut că am un copil, că lucrez în televiziune. M-a întrebat dacă sunt într-o relație și i-am spus că este complicat. Eu i-am spus, nu l-am mințit, declara Bianca în 2018 despre legătura cu Tristan Tate. Cei doi s-au despărțit după 6 luni. Tot în 2018, după despărțirea de Bianca Drăgușanu, Tristan Tate a fost surprins de jurnaliști în compania brunetei Otilia Bilionera. Despre acesta, artista declara că este un bărbat bine, foarte bine fac. L-am cunoscut pe Tristan Tate prin niște prieteni comuni. Acum câteva zile ne-am cunoscut. Nu știu că acum câteva zile era cu Bianca, dacă eu nu am stat în țară, nu știu ce se petrece prin țară. Desigur, este un bărbat bine. E un băiat foarte bun Tristan, a spus Otilia Bilionera, la un post de televiziune. Proxenetul a fost văzut chiar și în compania Alexandrei Stan. Cei doi au postat fotografii din inimitatea lor pe rețelele de socializare, iar internauții au rămas uimiți la vederea lor. Sunt o persoană asumată. Am avut relații lungi, serioase. Dar în ultimele luni am fost singură. Vis-a-vis de ce s-a scris în presă, am ieșit de câteva ori și am simțit că nu e ce trebuie, nu e bărbatul cu care aș putea începe ceva serios și am rupt orice legătură, a spus Alexandra Stan. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.